Salut e-commerceforall.eu! Tot ce trebuie să știi despre comerțul electronic în Macedonia, Serbia, Kosovo, Albania, Bosnia și Herțegovina, Muntenegru și Moldova. 5 module active legate de e-commerce, disponibile în limba locală și în engleză. Ce ai de câștigat? Acces la informații importante legate de comerțul electronic regional. Legi, documente, manuale și regulamente cu ajutorul cărora vei învăța să gestionezi corect o afacere de comerț electronic acasă și în regiune. Videoclipuri și interviuri cu vânzători de succes din regiune. Vei afla ofertele și posibilitățile pentru implementarea plăților electronice. Te vei familiariza cu procesele de securitate și plăți electronice. Vei învăța termenii care fac parte din dicționarul comerțului electronic. În plus, platforma îți oferă acces la toți operatorii poștali, ofertele lor de preț și serviciile lor în domeniul e-commerce. Ai și oportunitatea să afli despre procedurile vamale corecte și cum să importi și exporți ușor produsele tale. Vizitează prima platformă regională de comerț electronic, e-commerceforall.eu. Fii informat și la curent cu comerțul electronic regional.